Umilința este o experiență profund dureroasă care afectează stima de sine și integritatea persoanei. Însă pot exista situații în care hipersensibilii ascund această rană. De exemplu, atunci când au rana abandonului sau cea a respingerii, vă veți întreba probabil de ce. Ei bine, răspunsul care poate aduce clarificări importante asupra modului în care funcționăm se află în acest podcast. Rămâneți cu mine! Bună ziua tuturor și bine ați venit pe canalul meu Metamorfoză. Mă numesc Claudia Ștefan, sunt hipnopractician certificată à l'École Française d'Hypnose și specializată în terapia pentru persoane hipersensibile și supradotate. Rana abandonului nu presupune neapărat că ați fost abandonați în copilărie. Suferim de această rană chiar și atunci când, având ambii părinți lângă noi, ne simțim neglijați, ca și când am fi inexistenți în ochii lor. Înainte de a dezbate subiectul zilei, țin să precizez faptul că nu suntem aici pentru a aduce acuze părinților noștri. Ei au făcut tot ce au putut în condițiile pe care le-au avut și în urma experiențelor pe care le-au trăit ei înșiși. Haideți să ne concentrăm pe propriul nostru sine și pe propriile noastre trăiri, fiindcă doar așa putem aduce schimbări benefice nouă. Mulți dintre dumneavoastră care ați descoperit că aveți rana abandonului ați putea suferi, poate, fără să știți, și de rana umilinței. Astăzi, de exemplu, am întâlnit în ședință o persoană hipersensibilă care nu vedea deloc modul umilitor în care soțul ei o trata. El nu o înțelegea niciodată, a înșelat-o și a pregătit totul minuțios pentru ca ea să descopere aventura lui. Și de atunci nu încetează să-i povestească momentele de intimitate pe care le avea cu amanta. Pentru An, faptul că soțul s-a întors la ea este un lucru pozitiv, la fel ca și faptul că îi povestește tot ce a făcut cu amanta lui. Pentru ea este o dovadă de sinceritate. Nu vede că are de-a face cu profilul narcisistului grandios care umilește în permanență. Dacă aveți ființe apropiate care se află în această situație, care poate au un partener de viață ce le umilește, nu încercați să le impuneți acest adevăr, chiar dacă este evident pentru toată lumea. Dacă această persoană nu conștientizează singură ceea ce îi se întâmplă, ea riscă să se închidă și mai mult în acest tipar de abuz. De fapt, doar hipersensibilii care au suferit de abandon pot înțelege cât de copleșitoare este teama de a fi părăsit, teama de a rămâne singur și atunci, pentru a evita această frică cu orice preț, o parte din noi va ascunde umilința care pare a fi mai suportabilă. Tiparul despre care vorbesc poate fi analizat și dintr-o perspectivă spirituală și ne ajută să înțelegem de ce ajungem să percepem relațiile umilitoare ca pe relații de iubire. E nevoie să subliniez faptul că aveți nevoie de curaj pentru a asculta ceea ce vreau să vă spun, deoarece nu este niciodată ușor să coborâm în zonele întunecate ale propriei noastre ființe. Totuși, pot să vă asigur că, odată ce înfruntăm ceea ce ne face cel mai mult frică, putem simți o ușurare enormă. Avem cu adevărat nevoie să înțelegem acest mecanism dureros care s-a creat încă din copilărie, pentru a ne înțelege mai bine și pentru a avea mai multă compasiune față de noi înșine. Numai așa ajungem să înlocuim furia împotriva noastră cu respectul pentru cine suntem. Deci, sper că mă urmăriți. Conexiunea umană este adesea percepută ca o necesitate fundamentală a sufletului. Pentru hipersensibilul care s-a simțit abandonat sau respins în copilărie, această conexiune cu ceilalți este extrem de importantă. Atâta timp cât rana lui nu este tratată, el simte frica de singurătate, dar nu își dă seama că se agață de ceilalți disperat, temându-se constant de plecarea lor. Atunci când o persoană se află într-o relație în care este umilită, ea poate, în mod paradoxal, să o perceapă ca pe o formă de conexiune, chiar dacă este vorba de o legătură toxică. Umilința, deși destructivă, implică o interacțiune, o recunoaștere, oricât de negativ ar fi aceasta.
Unele persoane preferă, deci, această legătură chinuitoare în locul singurătății pe care o simt atunci când sunt tratate cu indiferență sau când sunt abandonate. Dar iată alte câteva motive care ne determină ca, în mod inconștient de cele mai multe ori, să ascundem rana umilinței. 1. Culpabilitate și rușine. Unii hipersensibili se pot simți vinovați, ar putea să simtă rușine atunci când sunt umiliți, ca și cum ar fi responsabili. Asta îi determină să ascundă această rană în loc să se confrunte cu ea, în loc să o trateze. 2. Indiferența, care este o amenințare la adresa existenței. Indiferența este adesea percepută ca fiind mai rău decât umilința, deoarece sugerează o absență totală de recunoaștere. Dintr-o perspectivă spirituală, a fi ignorat poate fi perceput ca o formă de anihilare simbolică, în care persoana se simte invizibilă, inexistentă. Pentru a evita să se simtă complet inutili, unii hipersensibili pot alege umilința care, deși dureroasă, le confirmă existența prin reacția celuilalt. 3. Frica de judecată. Hipersensibilii se tem adesea de judecata celor din jur. Recunoscându-se umiliți, ei pot fi percepuți ca fiind slabi, vulnerabili ori inferiori celorlalți. Preferă deci să ascundă această rană. 4. Nevoia de control. În fața unei situații umilitoare, hipersensibilii pot căuta să recâștige controlul asupra existenței lor, negându-și suferința. Acest lucru le permite să păstreze o imagine de sine puternică și să nu se simtă vulnerabili. 5. Idealizarea celorlalți. Hipersensibilii au tendința să îi admire și să îi idealizeze pe ceilalți, în special atunci când este vorba de persoane ce reprezintă o figură de autoritate. Este foarte dificil să admitem că suntem umiliți de o ființă pe care o admirăm sau pe care o iubim. 6. Lipsa de distanțare. Intensitatea emoțională a hipersensibililor îi poate împiedica să ia distanță față de o situație umilitoare. Ei rămân concentrați pe durerea resimțită fără a putea să o analizeze obiectiv. Din punct de vedere spiritual, iubirea adevărată ar trebui să ne ridice și să ne hrănească sufletul. Cu toate acestea, atunci când sufletul este rănit sau nevindecat, el poate confunda lipsa de respect a altora cu o dovadă de iubire. Oamenii care iau umilința drept iubire pot avea tipare emoționale profunde care le fac să asocieze durerea cu afecțiunea, adesea din cauza modelelor relaționale experimentate în copilărie sau în relațiile anterioare. Spuneți-mi în comentariu dacă ați trecut prin așa ceva, ori dacă cunoașteți o persoană care, deși este umilită, este convinsă că asta este o dovadă de iubire. Calea vindecării spirituale constă în recunoașterea acestor tipare și în transformarea lor. Este vorba despre a înțelege că iubirea autentică nu înseamnă să suportăm umilința. Înseamnă să ne respectăm și să ne iubim pe noi înșine. Abandonul, respingerea, indiferența, deși dureroase, pot fi un semn că avem nevoie să ne întoarcem spre noi înșine pentru a clădi o relație sănătoasă cu noi, un semn că avem nevoie să ne orientăm spre relații bazate pe respect reciproc și afecțiune adevărată. Așa cum am afirmat deja, hipersensibilii care tolerează umilința în relațiile lor au nevoie de o conștientizare profundă care îi va ajuta să înțeleagă că ceea ce au perceput ca iubire este diferit de iubirea adevărată. Este esențial să vindecăm aceste răni profunde pentru a întrerupe ciclul abuzurilor și a intra în relații care ne onorează cu adevărat sufletul, pentru a servi lumina și nu entitățile întunericului. Dacă toate aceste informații vă sunt utile, puteți să-mi dați like și puteți de asemenea să dați share pentru prietenii dumneavoastră hipersensibili care ar putea avea nevoie să audă toate acestea. Vă mulțumesc că ați petrecut aceste momente cu mine. Până data viitoare, vă îmbrățișez pe toți.